Bună! Bună! Astăzi să vă arăt cum să aveți scrisul de la tastatură așa ca mine. Uitați, dacă vreau să scriu YouTube și cam așa arată și numerele. Și da, acum o să vă arăt cum să aveți tastatura așa ca mine. Apăsați setări, dați acum afișare, apăsați pe afișare și uite, vedeți că aici aveți multe chestii. La voi vă arată așa, front la unii și la mine mi-arată dimensiune și stil front. Apăsați aici și dacă vreți, uitați așa mare, eu îl separă la linia asta 3 și apăsați aici stil front. Și uitați, aici aveți multe. Implicit este normal. Ok, aici arată așa și eu l-am așa pe Rosemary și acum o să vedeți voi atunci cum o să vă arate. Sper că v-am ajutat. Pa!